Băi, sunt dușman tău rău, hehe. E, dușman, hai la dușman, ți arăt eu dușman că eu sunt șmecher. Eu sunt tare, mi-a și asta. Tu când ești mai prins, și asta iau-o și pe asta. Ce fraier ești, te-am omorât de câteva lovituri. Bă, unde-i bă Murexcon? Nu știu, mă, eu mă duc să-l caut. Hai, pa! Ceau! Uite, mă, Mudex ăsta mă face să umblu pe soarele ăsta. Păi, și e așa cald afară. Iată, mă, mai devreme mă plângeam că e cald afară. Am stricat costumul! Te-am găsit. Să te omor. Să te omor. Ce e acum? Ia zic, ha? Doare. Păh, ce nu... Ce ți-a luat atât de mult, mă, să ajungi? Trebuie să mă ocup de niște frate. Everybody